Bun găsit, dragii mei, la o nouă ediție a emisiunii Psihologia Relațiilor. Sunt Simona Muscă și sunt tare bucuroasă și fericită și onorată să l-am astăzi alături de noi pe domnul Iulian Radu, psiholog și psihoterapeut. Bun venit, Iulian! Bine te-am găsit, Simona! Iulian, vreau să discutăm astăzi punctual și pe înțelesul celor care ne privesc, atât online, pe YouTube, pe Facebook, pe Canal 33 și pe toate rețelele de cablu Canal 33, despre relația de cuplu. Am foarte multe întrebări să-ți adresez, dar aș începe cu o întrebare pe care o aud deja în mințile și pe buzele multora dintre cunoscuții mei, și anume, cum ne dăm seama dacă într-o relație iubim sau e vorba despre atașament? Care e diferența asta între a iubi pe cineva sau a fi atașat de cineva? Ne dăm seama singuri? Ambele variante sunt extraordinare. Nu este nimic rău. Nici în a fi doar în atașament și nici în a fi doar în iubire. Iubirea este ceva... E o altă etapă, să spunem. Da? Merge spre fericire. Cât despre atașament... El apare mai repede decât iubirea, nu? Apare înaintea acestui... Prima oară apare dragostea. Acea senzație de îndrăgostire, da? Da, cu fluturași și cu... Apare Totul mai mult... este extraordinar. Totul este extraordinar. Apare mai mult la femei decât în cazul bărbaților? Nu. Deci nu este o regulă așa scrisă sau nescrisă mai mult, că femeile au tendința de a se îndrăgosti mai repede, mai mult și poate ca un foc de paie. Nu. Suntem oameni. Bărbați și femei. Cam atât. Cel treilea gen. Această senzație și etapă de îndrăgostire are o perioadă scrisă? Depinde de la... De la persoană la persoană. De la persoană da? la persoană și depinde foarte mult și de persoana cu care interacționăm. Da? De cine ne îndrăgostim. În funcție de ce primim de acolo, flacăra e mai mare, mai mică, durează mai mult, mai puțin. Și după aceea ajungem la relație. Că perioada de început e foarte frumoasă. Pe care, dacă vrei să continui, trebuie să vezi în ce direcție o iei. Să începi construcția relației. Și dacă stabilim că ambele persoane vor spre o familie, spre ceva mai solid și mai frumos, ce rămâne? Rămâne la unul îndrăgosteală, la unul începe iubirea. Iubirea e de fapt poate acea expresie pe care o spui în loc de vreau să am grijă de tine, vreau să fim împreună, mă simt bine alături de tine, doar că ne este mult mai ușor să o traducem prin te iubesc, sau apare acest atașament pe care mulți îl confundăm cu obișnuința. Uneori, știi, chiar și te rog să ai grijă de tine înseamnă te iubesc. Dar mergând mai departe, da, ideal ar fi, mai ales în vremurile pe care le trăim, să mergem spre o familie. Dar depinde foarte mult iarăși de la caz, de fiecare în ce etapă de dezvoltare emoțională se află, de traumele pe care le-a avut. Pentru că nu există om pe lumea asta să nu fie avut vreo traumă. Mică, mare, mai multe, mai puține. Vindecată sau nevindecată? Vindecată sau vindecată parțial. Și asta cu vindecatul parțial e ceva foarte periculos, pentru că poate să apară oricând, când nu te aștepți. Și poate să strice ce ai construit până atunci. De asta cu vindecatul parțial, cine stabilește? Noi sau psihologul și psihoterapeutul cu care lucrăm? Cine stabilește că ne-am vindecat total? Simțim lucrul ăsta? Ne dăm seama? Culmea e că nu stabilește niciunul dintre cei menționați, ci viața în sine. Deci timpul, nu? Cel care le rezolvă și ne dă răspunsul la multe întrebări. Nu, uite, am să te contrazic. Timpul nu rezolvă nimic. Timpul doar acoperă. Dar de rezolvat nu rezolvă nimic. Tu cu tine trebuie să rezolvi ce ai de rezolvat. Că timpul nu. În niciun caz. Da, timpul doar acoperă. Frumoasă expresie. Timpul doar trece. Sau noi trecem prin el. Întotdeauna a fost cine trece prin cine. Dar noi trecem prin viețile altora, așa cum și alții trec prin viețile noastre. Și indiferent cum ar fi timpul ăsta, care se așează peste traumă, dacă ea nu e vindecată, e ca și cum te-ai trezi aici, în mijlocul studioului, cu un copac. Îți distruge acoperișul, nu că iubim natura, dar nu așa. Și te întrebi ce faci cu copacul din casă. Îl tai, nu-l tai, ai pus atașament inclusiv în trauma aceea.
Inclusiv în acel gând, nu? Acel gând, acel moment nevindecat din viața ta, este posibil să fie mai multe momente nevindecate, o perioadă mai lungă. În general, copilăria asta e de vină. Ajungem și acolo, dar să știi că eu tot grăbesc așa discuția spre aceste atașamente, pentru că tare vreau să înțeleagă cei care ne privesc. Diferența, am înțeles, o iubire apare mai târziu și aceste atașamente, când apar și ce fel de atașamente există? Acum, așa cum am învățat toți și am văzut că toată lumea se bazează pe aceste tipuri de atașamente, în a caracteriza un fel de relație, ele sunt tot așa dobândite în copilărie. Este atașamentul anxios, cel securizant, cel evitant și mai este încă unul, vine câte o etapă mereu, doar că nu există o ciclicitate, adică nu știi ce după ce vine, n-ai o predictibilitate într-o astfel de relație. Aceste atașamente apar atunci când, în momentul în care suntem într-un cuplu și unul dintre ei, nu știu, pleacă într-o delegație mai multe zile și simțim că nu-i putem da acea libertate, simțim că că nu mai suntem compleți, când ne dăm seama că e vorba de atașament, Iulian? Bun, ce ai spus tu mai devreme are legătură cu un atașament anxios. Deci primul pe care l-ai menționat, ce se întâmplă de fapt? Copilul plânge, că astea sunt exemple clasice, nu vreau să le inventez eu. Copilul plânge, uneori vine mama, uneori nu vine mama. Da? Și atunci am învățat să se adapteze la situația asta. Dar va fi întotdeauna cumva așa pe vârfurile picioarelor, sunt aici, mă vezi, da? Când ai plecat, e teama de abandon, pe care evident ai învățat-o tot când ai fost copil. Deci atașamentul acesta anxios și când partenerul este în, când partenerul este în delegație, te gândești că da, este normal să-ți fie dor de el, dar nu se manifeste până la nivelul să te gândești că gata, a plecat, l-am pierdut, și găsește pe unul acolo sau una, depinde cine a avem plecat. tendința aceasta. Deci tocmai pentru că e clar vorba despre un atașament anxios, da? Da. Care se poate vindeca. Corecta. Da. Prin terapie. Prin terapie, într-adevăr, și prin a te gândi foarte mult cum percepe relația aceea și ce dai tu pentru ea. Cred că sunt două elemente foarte importante. Cu ce investești tu relația? Cu încredere, asta ar fi baza, în primul rând, și cu implicare. Încrederea se oferă sau se câștigă? Și una și alta, pentru că e o reciprocitate aici. Nu ești în relație cu tine însuți. Deci ar trebui, nu? Sau ar fi indicat să oferim încredere încă de la început, nu? Până la proba contrarie, da. Până la proba contrarie, până în momentul în care ea este câștigată, nu? Să spunem așa. Da, evident, acum depinde și la ce vârstă se întâmplă aceste relații și uneori avem lucruri pe care nu le putem spune pentru că nu suntem pregătiți să le împărtășim și oamenii își pierd din încredere. Uneori oamenii nu spun lucruri de teamă să nu-i sperie pe ceilalți. Evident, sunt niște proiecții, dar de acolo îți capeți o doză de neîncredere. Adică partenerul tău capătă o doză de neîncredere și totuși contează foarte mult cum se derulează după perioada de tatonare, pentru că relația începe de când începe, de la prima întâlnire. Da? Și după perioada asta de tatonare, în care are așa, să spunem, loc o negociere tacită, că nu stăm să facem tratate. Eu numesc vânzare-cumpărare, așa, mai dur, știi? Asta am eu, aici e pachetelul meu, ăsta e atât. E prea tranzacțional. Așa. Da, este tranzacțional, oricum eu cred că trăim într-o lume mai mult a parteneriatelor conjugale decât a relațiilor de familie pe care le-am văzut în urmă cu 30-40 de ani. Dar vreau să continuăm, deci, cu acest atașament anxios. Este vorba despre încredere, da, pe care ar trebui să o oferim și timpul pe care îl investim acolo, nu? Da. În momentul în care noi oferim aceste lucruri și nu ne este răspuns. Depinde foarte mult aici, bun, discutăm despre cel care a manifestat atașamentul anxios. Este foarte important cu cine este în relație. Da? Adică dacă ar fi să
abstractizăm așa, zice comportamentul anxios și vedem atașamentul anxios și vedem cu cine este în relație, cu ce atașament. Și de acolo Dacă vedem... este cu unul evitant, acolo e mult de lucru. Terapie de cuplu. Că evitantul fuge. Evitantul la cel mai mic semn de neîncredere, la o mică greșeală, a fugit. A luat bagajele și a plecat. De unde vine? Ăsta e lumina, pur și simplu. La modul cel mai serios. Mai apare? Mai apare. Depinde, dacă nu te duci peste el și îl lași în pace și i-ai oferit, să spunem, momente spațiu frumoase, da, dacă știe că se întoarce la o resursă de care are nevoie, că avem nevoie, inclusiv de iubire, de dragoste, de atenție, de grijă. Dacă îl lași în pace, există șanse mari să se întoarcă. Ce ne mai spui despre acest atașament evitant? Când apare el? Ne-ai spus că cel anxios apare din copilărie. Tot în copilărie. Toate se formează în copilărie și partea asta cu evitantul este așa un fel de... înveți să te atașezi de tine însuți, cum ar veni în cazul meu. Da? Nu e nimeni acolo. Sau dacă este doar la nivelul material, îți asigură hrană, acoperiș, haine, dar emoțional nu e nimeni cu tine acolo. Nu te ia nimeni în brațe. Te descurci singur. Și pentru că ai învățat să te descurci singur... Așa vei continua să o faci. Da. Și într-adevăr, îți dorești un cuplu, îți dorești o familie, dar dacă nu mergi în terapie, e destul de greu. Șansele sunt mici. Și acesta este corectabil. Un al treilea tip de atașament? Am vorbit despre anxios. Cel securizant este cel mai des întâlnit? Nu. Nu? Nu. Noi ca popor suntem caracterizați de primele două. Deci de anxios și de evitant. Cel securizant e cel simplu. Ai plâns, te-a luat mama în brațe, te-a mângâiat pe cap, ai mai plâns odată, știi că e acolo. Evident, când intri într-o relație și având acest tip de atașament format, asta vei căuta. Deci o grijă permanentă, nu o găsești, pleci. Așa se întâmplă. Deci o grijă și o protecție permanentă, care poate fi manifestată la un moment dat și cu multe stări de rău. Îmi e rău, nu e neapărat o grijă permanentă și nu trebuie să pară ca o povară. Nu, e ceva care merge pe un flux normal al vieții. Așa ar trebui să fie într-un cuplu. Așa ar fi un cuplu ideal. Am grijă de tine, ai grijă de mine. Avem grijă de noi. Relația în sine, că uite, poate trebuia un pic să vorbim despre relație. Știi? Nu e ca un scaun sau ca o bibliotecă sau e ca o plantă, ca un animal și dacă nu-i dai de mâncare, te mănâncă el pe tine. Și asta ce înseamnă? Iubire, atenție, lucruri împreună. Moare. Dar moare mâncându-te. Iar cel de-al patrulea atașament, ai spus că este cel mai periculos, Cel mai periculos, cel haotic, pentru că vine cu traume formate în copilărie. Traume foarte puternice, un mediu familial foarte... dezorganizat, poate? Sau... Dezorganizat, bolnăvicios. Mulți care provin din centrele de plasament social, casele de copii, din ceea ce au văzut în familia lor. Că așa se întâmplă. Noi suntem produsul experiențelor noastre din trecut, din păcate. Nimeni nu ne poate face vreo magie să le șteargă aceste experiențe, dar putem să le reparăm. Iar acest tip de atașament va apărea tot timpul peste celelalte trei despre care ne-ai povestit până acum, cumva nu? le înglobează, dar vin... N-au un ciclu, adică nu știi ce-ți vine după ce-ți vine. Uneori e așa, uneori e altfel. Uneori e foarte anxios, uneori e evitant, uneori e greu să gestionezi o astfel de relație. Dar și acesta se poate corecta. Spuneai mai devreme că ar fi fost, poate mai de caz vorbim despre aceste relații, cum să le întreținem, da? Vedem în jurul nostru că multă lume a pus punct în ultima perioadă unor relații destul de lungi. Căsnicii destul de lungi, relații de ani de zile, după care au încercat, bineînțeles, să își formeze alte relații, alte familii.
Și expresia tuturor este următoarea. Oare am învățat să trăim doar în cuplu? Oare nu mai știm să trăim singuri pentru că nu reușesc să-și găsească un partener potrivit? De unde aceste probleme, să le numim așa? Au anumite standarde, sunt încă poate captivi în relațiile anterioare. Ce se întâmplă de nu mai știu să trăiască singuri, caută relații în permanență, dar nu reușesc să se stabilizeze? A trăi singur este o filozofie de viață și una sănătoasă, evident. Trebuie să fie doar o perioadă de timp. Întoarcerea la sine e foarte importantă. Contemplarea, da, pentru că noi suntem de ființe minunate și uneori e bine să petrecem timp cu noi. Și când ne petrecem timp cu noi și nu ne plictisim, înseamnă că am evoluat. După care putem să încercăm din nou o relație. Știi că sunt oameni care nu pot să stea singuri. Au nevoie tot timpul de cineva în jurul lor. Că ei nu sunt bine cu ei și stând cu ei încep să-și creeze fel de scenarii, fel de gânduri. Și ajung poate la anxietate, depresii, nu? Se spune că depresia este boala inimii. Așa am citit zilele trecute într-o carte. Ești de acord cu acest lucru? Depresia vine pe un cumul foarte mare de anxietate, după o scădere energetică foarte mare. Și, în general, apare după niște traume repetate. Una după alta, una după alta. E ca și cum te lovește cineva în fiecare zi. Poate mereu aceeași formă de traumă sau nu neapărat? Da, uneori da, că și știi că îți atacă punctul slab. Pe cele tari. Ce facem cu relațiile acestea moderne, Iuliana? Au apărut tot felul de oportunități. Nu știu, pe vremea mea, dacă îmi permit să spun asta, parcă te întâlneai mult mai repede sau mai frumos sau mai facil cu persoane care puteai lega o comunicare în mediul real. Astăzi punem acest lucru pe vina multor factori și anume nu mai avem timp, muncim foarte mult, nu mai avem o viață socială, majoritatea prietenilor sunt deja la casele lor și atunci apelăm la tot felul de aplicații, da? Văd că în toată lumea funcționează aceste aplicații de dating, matrimoniale, să le numim așa, încercând să găsim acolo ce nu găsim la coadă la magazin, da? Da, interesant e când își găsesc soțul sau soția pe astfel de aplicații. Avem cunoștințe care, iată că au ajuns în fața altarului. E ceva... Nu, eu mă refeream când o găsești fiind deja în relație cu ea. Da, este și acesta un subiect. Sunt convins că o să ajungem și la acest subiect, da. Până la urmă, nu ne putem opune viitorului. Lumea și tehnologia a evoluat, dar oamenii, cei care ajung să se întâlnească ulterior, sunt aceiași. Sunt aceiași din mediul real. Asta am spus și eu tot timpul. Partea virtuală îți oferă o mască și cel puțin pentru cei needucați care se manifestă mult mai ușor cu invective și cu un comportament denaturat în mediul online, pentru că nu știi cine e, până la urmă e o poză, e a lui, e irelevant asta. Dar asta îți oferă, dar întâlnirea face-to-face tot trebuie să aibă loc, nu poți să trăiești acolo. Așa că nu e nimic rău în asta. Până la urmă, trebuie să încerci. Da, este cumva așa ceva, totul parcă este ca la fast food. Vorbești în același timp cu mai multe persoane, nu mai reții poate tot timpul ce ai vorbit cu prima persoană, numele unei alteia. N-am să întreb dacă e normal să trăim așa, pentru că așa, ai spus și tu că trebuie să fim de acord cu tehnologia și cu prezentul și cu ceea ce înseamnă această evoluție. Însă, nu cumva din acest motiv nu rezistă relațiile? Pentru că totul începe pe fast forward, pentru că totul este superficial și nu încep cu cărămii solide. Este acesta un motiv pentru care relațiile nu durează? Capcana asta virtuală e ca într-un joc. Copiii care stau foarte mult și se joacă pe computer sau ei nu mai au răbdare în viața de zi cu zi. Pentru că în mediul virtual, într-un joc, lucrurile se întâmplă foarte, foarte repede. Recompensele vin repede. Iei vieți ce e pe acolo, în funcție de cum e joc. Nu prea încep că nu mă joc. Iei vieți, ai pierdut, dai restart. În viață nu dai restart. Așa. În general, dacă treci strada și te-a lovit mașina, nu prea mai ai cum să dai restart.
Adică, iar ceea ce spui tu că am făcut paralela asta ca să înțelegem un pic, da, când vorbești cu 8-10 persoane, e posibil să le uiți și numele, să nu știi ce ai vorbit, să-i mai încurci, se întâmplă. Dar, până la urmă, lucrurile astea rămân în spate și tot ajungi să te întâlnești cu cineva, cu 2, 3, 4 și alegi. Corect, Cum spuneai tu, tranzacția e ce și oferta acum, dacă tot discutăm de... Și alegi ce-ți place, ce ți se potrivește. La motivul pentru care relațiile nu mai durează sau pentru că nu se mai coagulează atât de bine și de frumos, nu este pentru că oferta este prea mare, nu este pentru că dacă m-am întâlnit cu cineva, nu mi-a plăcut, știu că în telefonul meu mai există alte X persoane care mă așteaptă la o următoare posibilă întâlnire. Și atunci poate văd totul superficial. Oare? Chiar te așteaptă? E doar o presupunere. Poate nu te așteaptă. Dar nu despre asta e vorba. Undeva în... Știi, când de mult, nu știu, acum 50 de ani, da? Oamenii la cât se căsătoreau? La 18 ani? Maxim. Acolo. Da? Începeau, mă rog, cine făcea facultatea probabil că se căsătorea mai târziu, dar nici atunci nu era... Da? De ce? Pentru că tot așa. Așa învățam din familia noastră. Așa ni se spunea că e bine. Din punctul meu de vedere, lăsăm la o parte morala creștină și partea aia de la 16 ani acum, nu mai zic de la altă vârstă, da? Până spre 25, când personalitatea se așează cumva într-o crustă bine determinată acolo, e o perioadă în care trebuie să experimentezi relații. Trăiri, mai spune suferințe, experimentarea. Nu? Inclusiv asta. Pentru că multe cupluri se destramă. Nu știi seama cum era la 18 ani, te căsătoreai virgin, da, să zicem, și nu te potriveai. Ce faci? Rămâi acolo? Aflăm răspunsul la această întrebare, pentru că mai am o ipoteză pe care vreau să ți-o lansez, dar imediat după publicitate am revenit la Psihologia Relațiilor alături de psihologul și psihoterapeutul Iulian Razu și vorbeam despre relațiile de acum 50 de ani, când începeau la o vârstă fragedă. Însă nu cumva atunci era și o chestiune politică, poate dacă nu suntem un cuplu, nu putem să avem o casă împreună, nu putem să avem salariile împreună, nu putem să avem un copil. Acum, parcă nu într-o diferență atât de scurtă de ani, iată că am devenit toți, mai ales femeile, independente. Da, emanciparea a fost și este un lucru extraordinar și voi încuraja întotdeauna. Da, dar iată că toate femeile... Pentru că, iată, balanța s-a echilibrat. Și e normal să fie așa. Din punct de vedere social și așa mai departe, economic, da, politic s-a echilibrat, însă eu personal, și te rog să-mi spui dacă și tu observi același lucru, pe plan, această balanță personală și familială cumva s-a dezechilibrat, pentru că femeile, da, vor să fie independente și le este foarte greu să-și găsească un bărbat potrivit care să înțeleagă că totuși sunt o mână de fier și că au și o latură masculină, poate genetică chiar. Evident, fiecare avem în noi anumite laturi. Da? Este important cele care sunt preponderente, dar o femeie trebuie să-și urmeze drumul ei. Nu își va găsi un partener care să corespundă cerințelor ei. Mă întrebai în pauză despre sfaturi. Da, te întrebam în pauză, vreau să știți cei care ne privesc. Da. Am întrebat pe Iulian. Iulian, te rog, de vei oferi după pauza publicitată 3 sfaturi sau direcții pentru o relație fericită, sănătoasă și frumoasă? Și n-a apucat să-mi răspundă, să ne răspundă acum tuturor, pentru că am intrat în direct. Te rog. Da. Evident, spuneam că nu sunt în măsură să dau sfaturi, iar un psiholog și un psihoterapeut, așa cum trebuie, nu dă sfaturi. Că nu e în regulă să dea sfaturi și nici nu oferă soluții, ci oferă un ghitaj. Partea cea mai importantă din tot acest aspect al relației este terapia de cuplu, care trebuie făcută exact cum spuneam, exact ca și cum ai o mașină și te duci cu ea la revizie. Nu e nimic stricat, e totul în regulă, dar îi faci revizia, ca ea să meargă bine în continuare. Și terapia de cuplu se face la început,
în timpul relației și dacă lucrurile nu evoluează normal, se face inclusiv atunci când se termină cuplu. Pentru că relațiile rămân încheiate și rămâi prins într-o traumă. Și evident, dacă și partenerul este destul de deschis să vină în acea terapie de cuplu de închidere a relației, este foarte bine pentru amândoi. Eu vreau să întreb dacă partenerii sau partenerul este de acord să vină la o terapie de cuplu și în timpul relației, pentru că mulți spun, da, acum la început ne trebuie terapie, ce este această exagerare, da, ca să nu o numim altfel, sau uite, totul merge pe un făgaș normal, de ce ne trebuie terapie de cuplu? Pentru că noi nu am fost educați și ghidați, așa cum ai spus și tu, încă de mici, către a merge periodic pentru prevenție mai mult, la medic, dar mai cu seamă la psiholog. Și iată-ne acum când e cazul de terapia de cuplu. Da, terapia de cuplu e foarte bună, mai ales la începutul relațiilor. Pentru că ajutorul oferit este unul specializat. Cuplurile au tendința să facă un lucru pe care îl auzim de multe ori. Compromis. Încă de la început? Da. Compromisul însă este un cui în sicriu, din punctul meu de vedere. Compromisul te duce după aceea la frustrări, pentru că ai lăsat ceva din tine cu care nu erai de acord, ai făcut un compromis 2-3, după care puterea ta și din ego-ul tău vine să recupereze tot ce a lăsat. Deci la un moment dat pui capacul și bați și ultimul cui. De aceea, dacă vin terapie, înveți să înțelegi mecanismele acestea de negociere, dar fără compromis într-o relație. În primul rând, îți dai seama de tipul de atașament pe care îl are fiecare și cum și-l manifestă și începi să înveți să relaționezi. Acolo este marea artă. Pentru că dacă unul dintre parteneri se sperie și fuge, nu se rezolvă nimic. Și tot în cuplu se rezolvă problema. Dar apropo de terapie... Dar nu de unul singur. Și de aceea oamenii evoluați chiar apelează, da, la... Apelează. Da, oamenii care au înțeles de fapt că psihologia nu e pentru nebuni, cum, da? Nici măcar psihiatria nu este, chiar dacă psihiatria se ocupă de anumite probleme partea medicale, patologică, da, partea patologică destul de severă. Dar pentru că toți suntem la această discuție despre terapia de cuplu, ce facem în momentul în care apare un divorț în viața noastră? De ce apare? Ce traume vin la pachet cu acesta? Există divorțuri conciliante? Depinde de inteligența emoțională a partenerilor. De obicei, divorțurile se termină prost. Cam așa cunoaștem noi, pentru că divorțul a fost asociat cu ceva negativ. Da? De cele mai multe ori. Societății, da, care îi pune la zid pe aceștia și care așteaptă să-i țintească. Este o frustrare foarte mare pe care unul dintre parteneri o poate manifesta, o schimbare de caracter bruscă, dar e emoțional și îl înțelegi, amenințări, sunt șantaje, sunt fel de lucruri grave care nu neapărat îi relevă caracterul, dar omul fiind în necaz, e modalitatea lui de a reacționa, de a se adapta, de a trăi apăra, acel poate, moment. Nu? De a se apăra. Și că se spune că îți cunoști soțul sau soția la divorț și fratele la moștenire. Așa e. Cum se depășește, poate mai ușor, această traumă? Astfel încât să nu rămânem cu sechele și cu plăcuța agățată de picior. A depăși în sine ce înseamnă? A merge mai departe. Dar nu poți să-ți controlezi partenerul. Să spunem cel care în momentul ăla e vulcanic și care recurge la fel de mijloace de a te câștiga înapoi, deși cu o atitudine atât de negativă și războinică, nu va face asta. Dar, repet, nu-ți poți controla partenerul. Te poți controla doar pe tine. Și totuși, dacă reușești, mai ales, să spunem, când sunt copii, e și mai dificil. Dacă reușești să-ți păstrezi calmul și să nu răspunzi, să nu intri în acel război, deci cumva lucrurile se ameliorează. Dar legat de traumele divorțului, ale despărțirii, unele lucruri încep și se termină. Din vina ambelor părți. Nu există niciodată o vină exclusivă. Indiferent că acolo ar putea fi vorba de un abuzator. Și cel care permite abuzul este vinovat.
Dar unul dintre motivele pentru care se ajunge la divorț este înșelatul. Unul dintre subiectele pe care voiam să le atingem astăzi. Când apare această tendință? Este o tendință? Este un obicei căpătat de care unii nu mai pot scăpa? Apare atunci când acasă nu mai e tot timpul eclipsă de lună? Sau? Avem două tipuri de crize. Criza vârstei mijlocii, da? Când, în general, această criză se manifestă mai mult la partea masculină. Atinge un prag al vârstei, se simte o nevoie de validare foarte puternică. Evident, cuceririle feminine dau această validare. Pleacă de acasă, dar mai vin să-și mai vadă și cuibul, mai trec să vadă dacă e tot în regulă pe acolo, dacă n-a plecat și partenera. Da? La femei mai puțin se întâmplă asta. Există și cazuri în care femeile au nevoie de validări. Și mai sunt crizele existențiale. Care apar? De ce? Nu te mai regăsești, se închid în viața ta niște cicluri, fiecare le are pare lui și ăsta e modul în care știi să evoluezi de acolo, aș putea spune tot o etapă de dezvoltare personală. În general vine ca un taifun. Dacă te agăți de el, s-ar putea să facă praf, așa că e mai bine să-l lasi să se ducă și după ce se liniștește. Deci, asta ar fi două motive pentru divorț. Da? Și pentru înșelat, și mai pentru, ales. și pentru înșelat. Dar asta cu înșelatul așa sună ca și cum am omorât pe cineva. Sună, dar uite... Oamenii, și cum sunt vorbele acelea pe care le-am tot auzit, nimeni nu pleacă de bine. Dacă în viața ta, hai să spunem că vorbim despre o femeie, ai atenție, ai iubire, ai sprijin, ai comunicare, ai timp petrecut împreună. Nu prea ai. Și nu vor exista niciodată, nici măcar nu vezi altceva. Nu vezi, când lucrurile corect. Nu funcționează, atunci cauți în altă parte. Asta e în cazul femeilor, dar în cazul bărbaților? Ar trebui să spui, da, uite, închidem aici, da. Nimeni nu știe ce se întâmplă cu el în momentul respectiv. Nimeni nu știe când se termină. Dacă am ști. Da, dar la început e tot timpul vorba despre principii, că suntem oameni principiali cu toții, că avem anumite principii, iar când apare înșelatul, exact cum ai spus și tu, nu știm ce se întâmplă. Însă, majoritatea relațiilor nu pleacă totuși de la o prietenie sau nu se bazează în primul rând pe o prietenie. Când ești partenerul meu și unul dintre bunii mei prieteni sau cel mai bun prieten al meu, nu e normal să îți spun, sau nu e sănătos să-ți spun, da? Uite, s-a întâmplat, ce facem? Normal așa ar fi și poate normal ar fi dinainte să-i spui, uite, noi n-am mai făcut sex de 4 ani. Sau uite, sunt într-o criză existențială, da? Așa cum ai menționat că e să nu între repet, noi n-am mai făcut sex de 4 ani, eu o să fac sex cu altcineva. Deja în genul acela de relație, cuplul a murit de mult. Deci are mai multe cuie pe coșciug. Doar colegi, sunt prieteni. Dar prieteni suntem și noi. Ce facem să menținem o relație așa? Există relații ca în filmele americane pe care le vedem. Ai întâlnit în viața personală sau în practică relații așa bazate pe iubire, relații care sunt de mulți ani împreună și încă vezi în ochii lor și în gesturile lor o sclipire și o fericire că încă sunt împreună. Da, păi, cum spuneam mai devreme, ambii parteneri au grijă de relația lor. Îi dau apă, mâncare, o plimbă relația, îi dau iubire, dar ce atenție, facem? fac lucruri împreună. Partea asta cu, știi, avem 3 vieți. Profesională, familială și cea personală. Oamenii se adâncesc în muncă. Eu aș spune că unii fug de acasă. Le e mai bine așa. Și atunci, aceste 3 vieți trebuie să fie echilibrate. Cum apare un dezechilibru, cum una e mai mare și alta mai mică, le distruge. Distruge relația, se distruge pe sine, ulterior volând în altă relație. Dar este important ca amândoi să-și dorească același drum. Dar ce se întâmplă în momentul în care doar pentru unul, partenerul
este aproape cel mai bun, cel mai perfect. Este vorba despre o proiecție. Ce se întâmplă cu acea relație când unul merge înainte, face pași înainte, iar celălalt poate stă pe loc sau chiar face pași înapoi? Păi, merită să mai facem eforturi în zona acolo aceea, nu Iulian? e relație dacă nu merg amândoi. Dacă merge doar unul, înseamnă că merge singur. Nu? Și atunci este o relație toxică, te imaginezi mergând cu cineva de mână. Nu? Dacă mergi singur, ești singur. Dacă mergi cu cineva, ești cu cineva. Și în momentul acela nu mai ești acolo. Toxic. Aud, să știi, Toxic, în jurul meu foarte multe cupluri care spun sunt deja într-o relație toxică de ani de zile, îmi este frică să plec, nu am înșelat-o, nu l-am înșelat, îmi este frică să pun punct pentru că nu cred că voi mai întâlni pe cineva și voi rămâne singur. Deci, atât că această frică de singurătate este pregnantă, mai ales la, nu știu, probabil la vârsta noastră, nu știu, zic. Creierul nostru ne-a învățat că trebuie să mergem pe același drum. Eu aș contrazice. Necunoscutul uneori este plin de surprize plăcute. Dar, pentru necunoscut trebuie și noi să depunem eforturi, corect? Dacă stăm în casă închiși cu zăvorul tras și cu lanțul și lacătul pus, necunoscutul va fi același cunoscut în fiecare zi, corect? Așa este, dar uite ce se întâmplă în terapie. În terapie, pe cei care ne vin în cabinet, îi ajutăm și îi ghidăm în felul următor. Să aibă încredere, da? Să aibă curaj și să aibă putere. Dar noi niciodată nu putem fi în locul lor. Există acel, și apropo de atașamente, cu acestea am început, există acel moment când dacă ai suficient curaj și voință, poți să faci click, să rupi sistemul, să-l dai peste cap și să ieși. Nu știi cum e ieșirea din Matrix? Ce frumos! Să ieși de acolo, să ai curaj. Noi te învățăm și te ghidăm spre curajul ăsta. E tot un exercițiu de... Puterea și curajul ți-l iei singur, din resursele tale și noi ți le arătăm unde le ai. Că le avem cu toții, da? Da, dar trebuie să știm să le căutăm. Și să le accesăm și să le accelerăm. Frica da. Ne face să ne închidem, să fugim. Și până la urmă ai două variante să alegi. Ori să mori, ori să trăiești. Asta în metaforă vorbind. Și translatând ar fi ori să-ți fie frică, ori să iubești. Nu? Că vorbeai despre iubire. Deci cei care stau în relații toxice încă n-au învățat acest ghidaj, da? Cum că trebuie să aibă curaj, încredere și putere pentru a ieși de acolo, pentru că e clar că dacă atunci când te duci spre casă te mai oprești la un magazin, ai uitat să iei, poate să cumperi ceva, te mai oprești încă la unul, tocmai pentru că nu ai tragerea de inimă spre a veni acasă. Eu n-am să înțeleg niciodată de ce oamenii rămân acolo, rămân în acele relații toxice. Păi ce să zic, pentru că nu vin la psiholog, e greu de ieșit dintr-o relație toxică, lăsând gluma la o parte. Uneori rămâi într-o relație toxică chiar și după divorț. Rămâi legat în traumă, ceea ce e foarte complicat. Și trebuie să știi să te eliberezi de acolo. Ne ajută oare să ne gândim că altora le e mai rău decât nouă? Nu. Trebuie să ne uităm întotdeauna spre partea pozitivă. Uite cât și cum au reușit să facă cei cărora le e mai bine. Și nu adunăm frustrări dacă noi nu ajungem nici măcar la jumătatea drumului lor? Momentan. Mâine e o altă zi. Mâine poate poți să ajungi acolo. Deci nu ne ajută faptul că ne-am putea uita la alții care poate au traume mai mari decât noi sau poate că le este mai greu și să spunem sunt recunoscător pentru tot ceea ce am, sunt bine. Măcar să mai animăm un pic. Da. Dacă poți să spui că ești bine, atunci da. E o minciună, de fapt, acest lucru? Binele e și el relativ. Ce e bine exact. Dar poate fi bine, da, cu adevărat poate fi bine. Dar spuneai că iubirea duce spre fericire. Fericirea durează? Iubirea durează sau... Depinde foarte mult, Simona, în ce o cuantifici.
Nu, lucrurile mărunte sunt cele mai frumoase și cele mai stabile. E important din ce știi tu să-ți iei fericirea. E o stare la care ajungi. Stare emoțională până la urmă. E o stare de bine mult mai intensă. Știm cu toții acea carte celebră că iubirea durează 3 ani și s-au făcut studii cum că așa ar fi. De asta vreau să te întreb dacă, nu știu, clinic sau din ce punct de vedere durează doar 3 ani și că se întâmplă anumite schimbări, sinapse și... Oamenii se plictisesc? Asta vrei să mă întrebi? Da, că se transformă totuși într-un soi așa de obișnuință. Dacă după... Uite, am auzit o expresie foarte interesantă că atunci când cineva a divorțat, nu i-a fost grea despărțirea de divorț, ci faptul că se obișnuise. Că obișnuința este mai grea și mai dureroasă decât iubirea. E adevărat? Într-un fel, te obișnuiești să trăiești și schimbările, da, schimbările nu sunt primite întotdeauna bine, chiar dacă sunt foarte utile și sănătoase. Da, un simplu exemplu, dacă vrei să te apuci să slăbești, păi nu mai mănânci, e complicat. Așa e și cu obișnuința aceea din relație. Nu te mai hrănești cu acel tip de energie, să spunem, fără a intra în ezoterism, dar doar că energia aia nu e sănătoasă pentru tine. Și atunci poate că e mai bine să îți creezi altă sursă sau să cauți în altă parte. Dar ieșirea din rutină pentru un cuplu este ideală. Nu trebuie să rămâi în rutină. Și tot timpul deși trebuie ăsta, am zis că nu-l mai zic. Da, și eu încerc să-l ocolesc, să-l driblez. Nu există dar... trebuie. Există să trăiești. Ce facem atunci când sunt copii într-o relație sau într-o căsnicie? Cum gestionăm acea despărțire între cei doi parteneri? Tot cu terapie? Îi ducem de la primele semne, îi ducem la terapie pentru a înțelege? Pentru că poate noi nu suntem capabili de a le explica situația reală și de a le spune adevărul. Observ foarte mulți părinți în jurul meu care evită să spună adevărul copiilor. Da, e o mare greșeală că evită să spună adevărul. Mai sunt cupluri care rămân în relație pentru copii, ceea ce este iarăși o mare greșeală, pentru că acel copil va fi traumatizat doar și doar, asta spunând doar partea mică a traumei, că va învăța un model dezastruos de relație. Și atunci e mai bine ca partenerii să se despartă. Copiii în sine nu au probleme ca să fie duși la psiholog. Problemele sunt ale părinților. Părinții ar trebui să vină la psiholog. Cei care se despart. Evident, tranziția trebuie făcută cât mai clar pentru copii, fără să existe părți de confuzie, fără să existe... Mai ales copilul întotdeauna va spera atâta timp cât el și-a văzut cei doi stâlpi ai formării lui și întotdeauna îi va vrea împreună. Este foarte important cum se manifestă ambii parteneri în această zonă. Posibil unul să vrea să se întoarcă, posibil celălalt să nu vrea. Dar da, copiii trebuie să știe adevărul și ceea ce este foarte important, că trebuie să înțeleagă că nu s-a întâmplat din vina lor. Ei n-au nicio vină, ei vor fi în continuare iubiți de părinți, părinții le vor fi alături, ei vor sprijini și ei vor rămâne, chiar dacă nu vor mai fi un cuplu, ei vor fi întotdeauna părinții lor. După care mai apare și următorul episod, când ambii parteneri trebuie să-i prezinte copilului noi parteneri de viață, nu? E și acolo un hop de trecut. Da, pentru că nu putem rămâne singuri și pentru că viața, așa cum ea făcută, merge mai departe. Și tot părinții sunt cei care trebuie multă delicatețe. Nu ne alegem partenerul după cum îi place copilului, ci după cum ni se potrivește nouă. Evident, o chimie trebuie să existe. Că dacă nu există, destul de greu de gestionat, nu neapărat din partea părintelui, ci din partea noului partener. Un partener care se simte respins nu va putea să stea în acea relație. Foarte mult și nu va fi benefic pentru nimeni. De aceea, lucrurile se fac treptat. Cu răbdare. Nu? Cu răbdare. Și este foarte important
ca înainte de a prezenta nou partener copilului, să existe ceva solid între ei. Cei doi. Da. Chiar și pe partea de început. Pentru că după aceea depinde foarte mult de ce se întâmplă. Sunt prea multe ipoteze ca să le discutăm acum. Dar e bine, ca așa prezentându-i 7 parteneri în 2 luni, îl debusolesc total. Iulian, să știi că timpul, din păcate, s-a terminat. Mulțumim tare mult pentru prezență. Și eu îți mulțumesc, Simona. Te mai așteptăm de fiecare dată cu drag, când ai timp, pentru că știm că ești ocupat cu cabinetul și cu postările pentru care te-am lăudat în ultima perioadă. Da, mulțumesc, că postările nu se pierd așa mult timp, dar voi veni cu mare drag la tine. Mulțumim frumos pentru faptul că ne-ați urmărit și în seara aceasta. Vă dau întâlnire data viitoare.